Acum suntem la un episod. Azi am planuit să facem o baie, că suntem cam murdari. Și astăzi o să filmăm foarte ușor cu ajutorul camerei. Și cine ar face niște baie astăzi? Ar face eu și eu. Bine! Ei, lăsați-mă și pe mine! Vreau și eu! Nu vi se pare că vă face cam îngămădit? Hei, Sabina, nu te urca pe mine! Hei, m-ați dat pe mine jos! Sau poate că mă ștergi acum. Nu mai suport, eu mă duc să stau pe afară cu el. Așa e mai bine. Păi, cred că nu se vede foarte bine. Și o să mai facem ceva și... Ce să mai facem oare? Habar nu am. Dar să o cheam pe Albăstruica. Poate are o carte interesantă. Chiar că am o carte interesantă cu fete. Vă place? Da, chiar că ne place, ai grijă să o scapi în apă. Nu o scap. Bla, bla, bla și na, na, na. Nu mai spune bla, bla, bla și na, na, na. Să mai aduc, fac din magie să mai apară o cadă. O mare... Ca să vedeți cum mai. Ce bine se vede! Ui! Ce mă distrez! Albăsurica! O, da! Vin și eu! Ui! Chiar că e distractiv. O chemăm și pe amintiți poneiul ăsta. Pe mine mă cheamă Amestista. Și îmi place să fie mereu doar frumos. Vii cu noi la piscină? Da? Chiar că e bună. Hei, așteptați-o și pe Pepă. Vii cu diul ăsta. Mă îngreunează. Ce bine este aici. Zoe! Da, vin! Ce să facem? Vin la piscină, da! Da. Cred că a venit voia să o trec. Să mănânc ceva. Să fac niște supă. Să ducem niște ingrediente. Piure. Cristal de apă. Să le amestecăm. Dăm niște fripturi aici jos. Punem cristal, punem apă. Știți voi, e simplu. Punem niște piure și niște cristal mai înalt. Și după aia mai punem niște friptură pe care și după aia amestecăm.
Și după aia gustăm. Ce bună e! Acum să punem la un baston. Și gata pândă! Ce supă delicioasă! Nu așa, copii? Nu așa că e delicioasă? Ui, da, e delicioasă. Groaznic, cu papă. Am zis, dar nu te lăsa în apă. O, da. Am uitat, dar de ce voi? Pentru că le puteți? Și noi ponei ne scufăm. Și noi ponei mici ne scufundăm. Păi, tu, voi să te bagă noastră. E supă bună. Ea era supa mea. Sper să ne vedem data viitoare când nimeni nu o să mai mănânce mâncarea și pa! O să și țineți minte, asta o să fie tare! Pa!